Bună! Numele meu este Mădălina Gheorghe Mihailă, sunt consultant de business, expert în management financiar, contabil și fiscal și al operațiunilor într-o afacere și m-am hotărât să fac o serie de videouri în care să-ți dau niște răspunsuri scurte la întrebări pe care poate că și tu le ai în calitate de proprietar de afacere sau antreprenor. Iar dacă vrei detalii de cum anume se aplică în afacerea ta, îți răspund în privat. Prima întrebare cu care m-am gândit să încep este legată de contarea concediilor. Pentru că este început de an și posibil vă planificați concediile. O întrebare este: pot să-mi decontez valoarea concediului în firmă? Adică să cer factură pe numele firmei și să-mi decontez valoarea concediului? Răspunsul este da, dar în anumite limite pentru tipul de afacere pe care îl ai, micro-întreprindere sau firmă plătitoare de impozit pe profit. Dacă vrei detalii cum poți să faci asta, ți le ofer cu drag în privat. Scrie vreau în comentarii și revin la tine. Cu drag, de la inima mea, pentru inima ta și pentru inima afacerii tale. Pa, pa!